Singura chestie e că nu s-a făcut ca o emulsie. Da. L-a odihnit până diseară. Asta e toată leșia care a ieșit. Nu știu de ce. Cred că l-am fiert prea mult. A ieșit bine. Chiar foarte bine. Se taie bine. La cât e de bogat, nu mă aștept să fie decât bun. După ce am văzut mai multe rețete pe internet, m-am hotărât la cea clasică, respectiv 4 kg de untură, 1 kg de sodă caustică, eu am de puritate 98, așa, apă, 8 litri ar trebui să fie, pentru că se pun 2 litri de apă la kilogramul de untură, așa, și sare. Sare undeva la 150 de grame, iar mai târziu și ceva plante. Am aici și cimbrișor sau măghiran, așa. Rosmarin, bineînțeles. Asta era plin de rugină, l-am spălat. L-am periat cu, cum îi spune, cu șlefuitoarea. Și acum îl șterg, l-am uns aseară cu grăsime. Și îl mai șterg un pic, ca să pot să pun toate ingredientele. Trebuie să le las câteva ori. Pe rețetă scria că se lasă între 24 și 48 de ore. O să văd. Dacă nu bate vântul prea tare, poate chiar diseară o să îi dăm drumul la săpun. Am cântărit aici, sunt vreo 6 kg de untură. Așa. Am aici 10 litri de apă de izvor, dar o să mai pun 2 în timpul fierberii, pentru că o să se umfle din cauza sodei. Și aici am soda. Vreau să pun doar 1 kg, dar o să văd dacă se încheagă bine, las așa. Nu vreau să fie prea caustic. Vreau să aibă să fie cât de cât blând cu pielea. Așa, aici avem salvie și acolo în colț este lămâiță. Le-am pus la uscat. Am adus și sarea. Aici sunt vreo 300 de grame. Așa, precum și paleta. Asta va ține loc de paletă. M-am uitat, e destul de înalt. Da. Și acum să le amestec. O să pun întâi untura, apoi apa. Apa este de izvor. Nu știu dacă am menționat. Așa, și la sfârșit o să pun soda. Întotdeauna cred că se știe că soda se toarnă peste apă. Altfel sare în toate părțile.
Fugi! Nici nu-mi vine să vorbesc. Am pus și menta acum. Cred că o să mai adaug și lămâiță. Da, s-a topit. Am pus și lămâița uscată. Vom vedea ce o ieși. Sper să iasă bine, am respectat proporțiile. Oare asta o fi consistența care trebuie, adică se îndreaptă spre ce trebuie? Că unii zic că trebuie să se vadă leșia aia că iese deasupra și atunci înseamnă că e gata. Alții spun că îl lasă să fiarbă câte 2-3 ore. Săpunul ăsta fierbe cam de 3 sferturi de oră. Nu are încă o oră. Ia să mai amestec un pic. Are așa o culoare închisă de la atâtea plante. O culoare închisă. Gata, îl mai las. Păi mestecă doar într-un sens. Da, așa pare brânzit. Cu toate că, eu cred că atunci când o să se... Când se încheagă, da. Da, dar nici nu s-a terminat. Nu s-a... Cred că trebuie să mai fiarbă nițel. O să vedem mâine dacă am greșit. Uite. Aia se include în ea când se întâlne, uite cum se face. Păi trebuie să o curățăm. Nu, se curăță acum. Da, de mirosit? Ia, Miroase de foc. miroase fain. Mi-aduce aminte de pe vremuri.
Noi mei de la Da? că plecau ca lucruri din astea. Eu am participat. Da, nu mergi în mașină să spălat în Ba alea. da, ba da. Pe mine să nu dea pe afară să-mi facă spălat. Nu, nu, nu. Doar că trebuie... Miroase exact ca mici aia de la... Miroase să pun. Mie mi se pare că miroase a mici. Nu, singura chestie e că nu s-a făcut ca o emulsie. Da, nu știu de ce e așa brânzită. Pe net ziceau că trebuie să fie cineva care făcuse sapun de multe ori, a zis că trebuie să arate ca niște solți. Păi uite, ca niște sori. Ce este? Înseamnă că așa e. Nu mai amesteca. Eu zic că l-opresc, că să nu... Da, stai că vreau să scot, uite. Hai să-l mai amestec. Cred că n-a mai nimerit nimeni un sapun așa negru. Vezi? Începe să se desprinde de pe... Dar tot pare uleios. Toate că... I-am mai Parcă pus iar e un pic de brânzit. apă. Iar e brânzit. Ai mai pus sodă? Un pic, pentru că era prea mult ulei. Era uleiul deasupra. Nu s-a părut prea... Dar la cum s-a îngroșat, e clar că o să iasă ce trebuie. Așa. Și o să-i adaug niște ulei esențial de mirt. Ia stai așa. Așa, o să-i pun ulei esențial de mirt. I-am pus și un pic de rășină. Cred că a ieșit așa negru de la atâtea plante pe care le-am pus. Posibil. Miroase a brat. Păi, de la uleiul esențial și de la rășină. Eu cred că e gata, E gata. nu? Da, da. Deci nici nu mai pot să-l mestec. Nu, gata, gata, gata. Stai așa. Stai. Și că trebuie să stea asta așa, dar la mine nu stă. Păi cu ăla, cu cracii aia, vrei să stea? Ce-i băț? E bun de furculiță. Mhm. Uite, pare că Da. cum stă așa adunat, eu zic că e gata. Hai să-l oprim. Hai că mai am un pic și el. Ce rămâne o să-l las așa până mâine. Să se separe aici, nu... E greu de... Tot este leșie din asta.
toată soda care a fost, tot au mai rămas bețe. Așa. Cred că ne ajunge forma asta. Dar nu știu cum să fac cu leșia. Nu înțeleg de ce s-a făcut, de ce are culoarea asta. Încerc să-l mai scurg, da? Așa. Acum îmi trebuie vreau să-l nivelez. Eu cred că mai încape un pic. Să văd dacă mai reușesc. Deci că e cremă de zahăr arsă. Nu? Ar trebui un recipient care are sidă pe fund. Deci o să trebuiască să mă ajuți. Deci, a ieșit bine. Chiar foarte bine, se taie bine. La cât e de bogat, nu mă aștept să fie decât bun. Ia să văd dacă pot să tai cu o singură mână. Ăsta e tot săpunul. Destul. Și aici e ce a mai rămas dintr-o... Mai era un piculeț care s-a ridicat deasupra leșiei. L-am tăiat și pe ăsta. Cred că ăsta o să rămână săpun de păr, pentru păr. Sunt mulțumită. Chiar nu mă așteptam să iasă așa frumos.
Acum o să stea ceva vreme la uscat și nu știu câtă vreme. Nu ne grăbim. Îl lăsăm să se matureze. Asta e toată leșia care a ieșit. Nu știu de ce. Cred că l-am fiert prea mult. Nu știu. 400 de grame.